Salut! Am revenit cu un nou clip, nu am mai postat de ceva vreme și îmi cer scuze pentru chestia asta și în special nu am mai postat ceva legat de mecanică. Așa că astăzi voi face o revizie a sistemului de răcire la BMW-ul meu E46. Însă, înainte să încep, vreau să mulțumesc unuia dintre subscriberii care a făcut acest lucru posibil. Și anume vreau să-i mulțumesc lui Vlad, care este un subscriber din Prahova și a donat toate piesele pe care eu le voi folosi astăzi în acest clip. Ok, aceasta este practic coletul pe care l-am primit. Haideți să vă arăt ce este înăuntru. Avem antigel, avem pompă de apă de la SKF, avem bușonul de la vasul de expansiune. Aici este vasul de expansiune de la Febi. În această cutie este termostatul, tot de la Febi. Aici avem senzorul de nivel pentru vasul de expansiune. Bun, cam asta este tot ce a fost în pachet. Haideți să-i dăm drumul și să ne apucăm de treabă. Tras așa ca un bărbat de furtunul asta.
Ok, dragilor, am terminat pe ziua de astăzi. M-am pus la o bere, bineînțeles, fără alcool, pentru că trebuie să ies în teste. Mașina merge destul de bine, i-am schimbat pompa de apă, termostatul, vasul de expansiune și capacul de la vasul de expansiune și bineînțeles și antigelul, dacă tot am făcut chestia asta. A fost destul de mult de muncă, practic a fost prima dată când am făcut chestia asta la o mașină. Nu prea am știut la ce să mă aștept, am învățat din mers, m-am uitat pe internet, am mai citit pe aici pe acolo, dar la primele teste mașina pare să fie destul de ok. Nu se încinge, nu trece apa de 90 de grade, stă foarte bine în temperatură, nu curge apă pe nicăieri. Deci zic eu că am făcut o treabă destul de bună. O să mai ies într-un test imediat ce termin filmarea ca să fiu sigur, dar la primele teste totul este ok. Țin să-i mulțumesc încă o dată subscriberului nostru care a donat aceste piese și sincer încă nu vine să cred că acest lucru s-a întâmplat. Aparent, deși nu suntem un canal foarte, foarte mare, avem oameni destul de dedicați cărora chiar le place ceea ce facem și vreau să mulțumesc încă o dată acestui om pentru o donație fantastică. Sincer, chiar nu m-aș fi așteptat. Bun. Acestea fiind spuse, urmează un sezon de drift destul de interesant anul ăsta. Sper să prind și eu măcar jumătate din el. Mai am încă destul de multe pregătiri de făcut la mașină ca să fie gata pentru sezonul ăsta. Însă, ce să zic, cu voia bărbosului și cu vreme bună o să le facem și pe astea. Și sper eu ca într-o lună, două, mașina să fie gata pentru primele cerculețe și primele antrenamente. Și o să revin practic atunci cu un clip foarte interesant. O să vedeți niște modificări destul de majore la mașină. Nu pot să vă zic mai multe, vreau să fie o surpriză pentru voi. Sper să vă placă, sper că v-a plăcut și acest clip. Nu uitați să vă abonați la canal dacă vreți să vedeți și alte clipuri de genul. Până data viitoare, dați-i tare! La revedere!